I had so many people ask to flip it back because it doesn't flip the right way on live. Yeah, it doesn't work. They don't have it. I had 5 people message me like, it doesn't work right with our phone. When it's on the phone, if you stream through a link, like through a different type of program, and stream through that, then it's okay. But through the phone, it doesn't work. If you flip it before you start, that's what I did before. It should. It didn't this last time I tried. How many people are online? We had 10 consistently. We spiked up to 17 at one point. So under wishes translate. Okay, come on, please take a seat. Yeah. I know we are busy, but it would have been nice to have 2 days go stay together and talk. But we have all day and all night. Yes, we do have. Okay. Don't stress about the time. Yes. you should stress about it. What time is it? So yes, tonight you're welcome to come and hang out. I'm gonna build the fire in the back. Yeah. So, and it's gonna be. I'm each. No. You can. But it's gonna be water, coffee, and juice, all kind of juices. So. Yes. Big variety. So, yes. Well, so for the next session, I would like to introduce you the next people that have moderate the session, and it's gonna be. No, well, we said everybody understands English. Chase. Translate. Chase. Okay. Yeah. What, You don't understand English. You speak Texan? So yeah, the next session is going to be moderated by YWAM Cluj. So for those of you that you don't know who's YWAM Cluj, yes. What are you doing here? Yes. Just kidding. So, yes, they led the initial team. They led teams here in the beginning of the 90s. They came after here and finally they established here, and they led the traveling team. And they were base leaders here for a while. Deci au condus mai multe echipe în anii 90, au adus echipa inițială, apoi au fost liderii bazei o vreme. And most of you know them. Și majoritatea dintre voi cunoașteți. And later on we'll talk more about them. Și mai târziu o să vă spun mai multe. So, YWAM Cluj. It is amazing. Este extraordinar. I'm crying again. O să plâng, o să plâng din nou. I'm crying for days. Câteva zile. Yeah, it is such an honor and a privilege to be here. Este o onoare și un privilegiu să mă aflu aici. Never in a million years would we have thought that we'd be standing here 25 years later. Nu ne-am fi închipuit niciodată că vom fi aici după 25 de ani. Of course, you hope, and you believe, maybe. Sper și crezi, poate. Yeah, so we're just so
thankful for all of you that are here to celebrate with us. Suntem foarte recunoscători pentru voi toți care vă aflați aici să sărbătoriți alături de noi. God, thank you for taking your time Mulțumim că v-ați dat din timpul vostru and your energy and și your din energie finances to get here. și bani ca să veniți aici. It's such an important day. Este o zi foarte And importantă. we're so thankful for all of you that are here. Și suntem recunoscători pentru fiecare dintre voi care sunteți aici. But of course, we are want to just take some time and talk about the beginning. Dar dorim să parcurgem puțin începutul. It's important that we remember how we started as we look forward to moving forward. Este important să ne amintim cum am început ca să putem merge mai departe. And so we would like to introduce our pioneering team that's Așa că here with vom us. prezenta echipa So inițială. there's all these chairs up here. These are like the thrones of Parabel, right? No. So I'm going to invite you to come. Brian and Joanne, Christy. Somewhere around there. If there were two. Oh, yeah. Oh, so what should we use? We can pass that. Yes, we can. Can we use the Yes. cord? It's okay. It's a little bit dangerous because there's not a clock in this room. There's two. Where? Two clocks. Thank you, Ryan. Their last name is Clock. Okay, so I have a clock here and two clocks there. Joanne will keep us on. David will keep us on. We're already late. David. David, a walking clock. Yeah, again, just what a privilege it is to be here. Yeah, I'm just so full of gratitude. Suntem plini de recunoștință Yeah, our hearts truly are overflowing. și chiar sufletele noastre sunt pline de dau peste. And I just want to take a couple minutes and talk about these amazing people here. Și aș dori să Janet? discutăm despre acești oameni extraordinari din care câteva minute. Time's up. Yeah. Yeah, really fast the Kleenex. Yeah. So just a little bit of history. It was in 1992. So that'll be 27 years ago. În 1992, acum 27 de ani, We took our first trip January. So întreprins prima almost 28 călătorie. years ago. We came to Romania. Am venit în România. And many of you have heard the story, but it's worth telling again. Mulți dintre voi ați auzit povestea, dar merită răspunsă. We were leading a DTS outreach team from Texas. Conduceam o echipă de DTS din Texas. And for those of you who are Romanian, you know that at that time there was an explosion of the gospel being presented all over the nation. Și pentru cei din România știți că la momentul respectiv a fost o explozie de evangelizare la nivel. And we were some of those people. Și noi am făcut parte din acel val. And everywhere we went, all around the country, we saw people giving their lives to Jesus by the hundreds. Și peste tot în țară vedeam cum oamenii își dau viețile lui Isus cu sutele. And as good outreach leaders, we told our students, Și fiind niște lideri buni, le-am spus studenților noștri, there's all these people giving their lives to the Lord. We need to pray that the Lord would send people to disciple these new believers. uite că sunt atâția oameni care își dau viața Domnului, trebuie să ne rugăm Domnului să dea oameni care să facă ucenicie pe ei. Never thinking in a million years that those people would be us. Și nu ne-am imaginat că acei oameni vom fi noi. But a few months later, Câteva luni mai târziu, the Lord said to us, how about you answer your prayer? Domnul ne zice, ce să răspundeți voi la rugăciunea voastră? Uva being the very faithful man that he is, Și Uwe fiind omul de credință care este, he said yes immediately to the Lord. mi-a spus da Domnului imediat. Took me a couple months Mi-a luat câteva luni. of him praying. I don't think I really actually thought through what I was saying yes to. I just, oh yeah, sure. Cred că m-am gândit prea bine la ce Darlene spuneam, is dar like- am zis, da, sigur. She always thinks of what's ahead. Darlene So întotdeauna se before she gândește la said ce yes, înainte. she looks down the, 10 years down the road. And she
she thinks, maybe. Și înainte să spună da, Darlene se gândește cum va fi peste 10 ani și zice da, poate. Yeah, we were, Ugo was praying for me, and I loved what I was doing and who I was working with in Texas, and I didn't want to leave that. Ugo se ruga pentru mine, mie îmi plăcea ce făceam în Texas și oamenii cu care lucram nu voiam să plec de acolo. And one day the Lord said to me, Și într-o zi Domnul mi-a zis, I left heaven for you, won't you leave America for me? eu am părăsit cerul pentru tine, tu nu vei părăsi America pentru mine. What do you say to that? Nu răspunzi la așa ceva. You fall on your knees in repentance and say, yes, Jesus. Cazi pe genunchi și îți ceri iertare și spui da, Iisuse. But we didn't know, really we didn't know anything about what we were doing. Dar nu știam ce facem. But one thing we knew is that we absolutely positively did not want to go alone. Dar știam că nu vrem să mergem singuri. Because we knew that there was power in the team. Știam că este putere în a veni cu o echipă. We knew that we needed a family. Știam că avem nevoie de familie. And that that's how Jesus did what he did. Și așa a făcut Iisus ce a făcut. We thought, okay, Jesus had a team, so we're going to pray for a team. Și a zis, și Iisus a avut o echipă, așa că ne rugăm și noi să avem echipă. And that's where these amazing people come into it. Și aici apar acești oameni extraordinari. All in a different way. Fiecare în diverse feluri. But we began to, our first thing that we knew how to do was to pray. Primul lucru pe care am știut să-l facem a fost să ne rugăm. So we said, let's start praying for Romania. Și am zis, hai să ne rugăm pentru România. So the two of us started praying, and we invited people to pray with us. Am început să ne rugăm noi doi și am invitat oamenii să se roage alături de noi. And Christy started praying with us, and Brian. Christy și Brian au venit și au început să roage. They both were not at all interested in moving to Romania with us, but they were willing to pray with us. Niciunul nu era interesat să mute în România, dar au fost dispuși să se roage. Yes, and you know how those things happen. Be careful what you pray for, right? Yeah, so we started with a very small group of us in Texas praying for, I think, about a year. Am început cu un grup mic în Texas care ne-a rugat timp de aproape un an. And we had Tim Burry with us praying, remember? Yes. And and then the Lord just started putting more and more vision in our hearts. Și că Dumnezeu a adăugat la viziunea noastră. And Dre, yes, that's right. was part of The prayer team, yes. Yep, and we began to just start talking to people and inviting people to join us. Și am început să vorbim cu oamenii și să invităm să ni se alăture. And we brought some more teams. Am mai adus niște echipe. Joanne's outreach, David. A venit Joanne, Jenny. David, Jenny. But Jenny knew she was coming to Romania before she... Dar Jenny știa că vine în România. She was the fruit of our intercession for that year. The Lord sent us people. Jenny had a call to Romania, and she was like, I'm going to Romania. Jenny avea o chemare pentru România și știu că vine aici. So there were 11 of us and our 5-month-old son. Eram noi 11 plus fiul nostru care avea 5 ani. Who came 25 years ago. Și am venit toți acum 25 de ani. 25 years ago next month, huh? Luna viitoare să fie 25 de ani, cam în noiembrie. Yeah, and there's several of our original team that aren't here with us, but hopefully they'll be watching us on Facebook. Câțiva din echipa originală care nu sunt aici, să sperăm că ne urmăresc pe Facebook. So we just want to say a shout out to Kathy, Așa că salută pe Kathy, and Charity, Dre, Nancy, and then Frank and Beth came the next year. Și pe Frank și Beth a venit în anul următor. Yeah, so thankful for all of them. Sunt recunoscătoare pentru ei toți. Yeah, but my heart is just to say thank you to these amazing people. Și vreau să le spun mulțumesc acestor oameni extraordinari. It was not easy. Nu a fost ușor. It was not easy in so many ways for us. În multe feluri n-a fost ușor. We lived in a small house all together. Locuiam toți împreună într-o casă mică. We went and visited that house yesterday. Am mers în vizită la acea casă ieri. It's still standing. Încă în picioare. Yeah, and we lived. The baby, Joshua, our baby, he got his own room. Yes. Joshua, băiețelul nostru, avea propria lui cameră. Because, he was crying and couldn't sleep with people in the room. Pentru că plângea și nu putea să doarmă cu alții în cameră. That left 2 rooms for the rest of us. Yeah, Bob and I shared a room with Brian and David. Și a înțeles că mai erau 2 camere pentru noi ceilalți și eu și cu lots of Brian interesting și cu stories David. there. That's why you didn't have another child. Yeah. We waited. She had her own apartment. Yeah. And that was before digital photography, which is probably a good thing. Și asta e înainte să facă fotografii digitale, ceea ce este bine. Yeah, and then all of our amazing
amazing, dedicated, committed female staff. They all lived, single staff, they all lived in one room together. Și toate fetele erau împreună And într-o Jenny cameră. reminded me yesterday that there was just one bed. Și Jenny mi-a reamintit ieri că era un singur pat. And Jenny said she never made it onto the bed. Și Jenny a zis că n-a ajuns în patul ăla niciodată. Poor Jenny. I'm not sure how that happened, and I'm sorry. Sorry, Jenny. Nu știu cum s-a întâmplat asta în patul ăla. Yes, You have a yeah. bed now, though. Acum are un pat, în schimb. Yes, yes, but those were challenging times, Au fost multe provocări, but also so many fun times, dar ne-am și distrat. and precious, sweet memories. Și sunt niște amintiri prețioase. But we want to just take a couple minutes and honor you and all of our pioneering team for saying yes. Dar vrem să ne luăm puțin timp să vă onorăm pe voi și pe restul echipei că ați spus da. At that time, it was a big yes. Era un da foarte mare la momentul respectiv. It was a hard yes, Era un da greu, as David used to say. cum zicea David. He had it all. Adică la care de toate. That was in the newspaper. And he, Yeah. Sorry. I had it all. I had it all. And he gave it all up. Și a renunțat la tot. But just want to say how much it is in our hearts that we're so thankful for the fruit, Suntem foarte recunoscători pentru roadă really humbled beyond imagination. și suntem foarte smeriți. But none of it would be possible without these wonderful, amazing people who said yes to come with us. Dar nu s-ar fi putut nimic fără acești oameni extraordinari And care those who aren't au with us, venit alături but de noi și they're cei with care us nu in our sunt hearts. aici, dar sunt în inimile noastre. We just want to say that anything that we talk about in terms of celebrating all these lives changed, Și asta include în toate discuțiile noastre despre sărbătoare și viețile schimbate. it would not be possible without all the blood, sweat, and tears of this team. Nimic nu s-ar fi putut fără toată sudoarea și efortul dat de această echipă. Yeah, and mostly just want to honor you for the love that you had for the people of Romania. Și vrem să vă onorăm pentru dragostea pe care ați arătat-o românilor. It was always overflowing, Întotdeauna a ieșit pe din afară. selfless, Ați fost altruiști and so glorifying to Jesus. și ați dat glorie lui Isus. Yeah, so thank you. Mulțumim! We're so thankful for you. Suntem atât de recunoscători pentru voi. Yeah, it's really an honor and a privilege to sit up here with you guys. Este o onoare și un privilegiu să mă aflu aici alături de voi. We know that the people that you see here, people in the pictures, the numbers that we heard earlier, Știm că oamenii pe care îi vedeți aici, oamenii din poze, cifrele pe care le-am auzit mai devreme, it would have been impossible without you. nu s-ar fi întâmplat fără voi. And like Darlene was saying, we would not have left had we not had you guys with us. Și cum spunea și Darlene, noi n-am fi plecat dacă nu ați venit și voi cu noi. So this is definitely not just our fruit. This is your fruit. Și cu And siguranță, roada asta nu este doar a noastră, este și a voastră. we're eternally grateful for your sacrifice. Și vă suntem veșnic recunoscători pentru sacrificiul vostru. Yeah, just for your love, like Darlene was saying, your love for the nation. Și pentru dragostea voastră pentru această țară. And only in heaven will we fully comprehend the fruit of what your yes has done. Și nu vom înțelege decât în cer pe deplin care a fost Thank you. roada acestui da. Și cu Thank mulțumim. you. Și mulțumim. For those of you that are Don't try to grab a fork or something out of his hand. Okay, so when in Romania, do as Romanians do. Când ești în România, te comporți ca și românii, nu? So this would not be complete Așa că tot without asta nu fi some întreagă, chocolate and flowers. fără niște ciocolată și flori. So we have chocolate and flowers for you. Așa că ciocolată și flori pentru voi. Chocolate for men. Ciocolată pentru băieți. Sorry, no sweet. Thank you. Flori pentru fete. Yeah, and for all of you that aren't with us, just take in your
chocolate and flowers. Și pentru cei care nu sunt țară noi, Digitally. Yes. Yeah. We know you can't take them home with you, but știm că nu le it's puteți just duce such a acasă, Romanian, dar este un gest simbolic pentru Thank you. România. You can enjoy them until you go. Vă puteți bucura de ele până plecați. Joanne, I think you'll be here the longest, so we'll give you all. So can we just stand and honor these Putem people? să ne ridicăm picioare să Yeah, so we're going to just take a little bit of time and tell some stories and share some things from your heart. Okay, vom avea un moment în care vom spune niște povești. I'm just going to start out. I just wanted to make sure that Brian and David got their breakfast. Brian și David au făcut dejun. Where's my Snickers bar? This was a feast. Asta era un adevărat ospăț. So when we had meetings early in the morning, Când aveam întâlniri dimineața de vreme, and Brian and Dave, they would always come with these 7-day croissants. Brian și David veneau cu croissantele astea, Smaller. varianta mai mică, So that was their breakfast for probably the first 3 years. probabil de 3 ani. Și uite ce slab însă. My body still has issues. Corpul meu încă are probleme. I should have had 2 Snickers. Ar fi trebuit să primesc 2 Snickers. Okay, so we just want to open it up for you, David. You want to start? I'll start. Okay, go ahead. I have an artifact for you. Eu am un artefact aici. This is one of my outreaches right before we moved to Romania. Asta este una din călătoriile mele misionare înainte să ne mutăm în But România. everybody that talks about it in this book is most of us here. Dar personajele din această cărțulie suntem noi de aici, majoritatea. Half of it, the second half is about Romania, about Cluj. Și jumătatea a doua este despre România, despre So I'll just pass it around and let you look at it. O să vă dau să vă It's uitați. an unedited version that was written 25 years ago by Am me. scris acum 25 de ani, With basically just statistics. cu statistici. Note the incredible detail in this book. But David, that was your job. You were the stats kid. You were the stats. Yeah, I That's was the several Rabata. pointed stats. No, you were appointed. Okay, yeah. Yeah. I was a Trebuie să stat. ții statisticile. Who's the smartest appointment ever? Și a fost cea mai deșteaptă numire. You're fine. It's a map. Do you guys still do that? Now I remember, every outreach team had a person in charge of statistics. Voi mai faceți asta? Îmi amintesc că pe vremea respectivă fiecare echipă avea o persoană care se ocupa de statistici și ține evidența. We have Google. Here's all the statistics. There's a map of Și acolo este o hartă my handmade map of the center of a Cluj. centrului. Anyway, we'll pass it around. Excuse my misspellings in here. Să-mi iertați scrisul. Probably just a few. But one of the things that we traveled all over the U.S. and even part of Europe, Am călătorit peste tot în state și chiar și în Europa and we had no money. și nu aveam bani. So one of the big things is people, they call me like a world traveler because we traveled everywhere and all over the U.S., but I've seen hardly nothing interesting. Și oamenii zic că eu am călătorit prin toată lumea, pentru că am fost în atâtea locuri, dar sincer nu am văzut locurile. We only had enough gas to get to our next Pentru că aveam doar suficient combustibil pentru a ajunge la următoarea destinație. and we certainly didn't have money to stay in a hotel. Și cu siguranță nu aveam bani de hoteluri. So we would go past these amazing places. Și treceam dincolo de aceste locuri Like extraordinare. there's the Alamo. Uite acolo, Alamo. We didn't get to stop. Nu ne-am oprit. But anyway, it was
fun, it was challenging, A fost distractiv, a fost o provocare and there's just a million stories și that sunt we o could tell. mulțime de povești pe care le-am putea spune. But I'm going to give some time for the other. Dar o să-i lași pe ceilalți să... But it's just if you start, you just can't stop on the blessings and the funny stories and the things that have happened. Dacă începi, nu te poți opri cu poveștile, cu binecuvântările pe care le-am trăit. Anyone? Like Darlene said, when I joined the team, I believe that it was because of their prayers that I even came to YWAM. Cum spunea Darlene, eu când m-am alăturat echipei, cred că a fost datorită rugăciunilor lor. I had seen an expose on TV about Romanian orphanages. Văzusem un documentar la televizor despre orfelinatele din România. And my heart was broken. Și mi s-a rupt sufletul. And I prayed to God, how can I help? What can I do? Și m-am rugat lui Dumnezeu și am zis, Doamne, cum pot să ajut? Cum pot să fac? Eu fiind din Arizona. And in a matter of days, it was less than a week, Și mai puțin de o săptămână, I met someone in YWAM that said, told me about an experience that I don't know if they went to Romania, but they knew that the DTS was going to be going to Romania. It was just mentioned in passing. am cunoscut pe cineva din TPM care îmi povestea despre DTS-ul care urmea să meargă în România. A fost menționat așa între trecut. And within a day or two at my church, a pastor named Richard Wormbrand came. Și într-o zi, două, la biserica mea a venit un pastor pe numele Richard Wormbrand. And I assume everybody knows who he is. Toată lumea știe cine este. And it was this whole week of where do I sign up? Și a fost o săptămână întreagă în care m-am întrebat unde mă înscriu. And there was a DTS starting in, I think, about a month and a half. Și DTS-ul urma să înceapă într-o lună jumătate. And I sold everything I had and signed up and went to Texas. Am vândut tot ce am avut, Yes. m-am înscris și m-am dus în Texas. And went through, and on my outreach came to Romania. Și în misiune am venit în România. And I spent some of the shortest amount of time here in Romania. I expected to be here longer, but I've had such a longing in my heart for Romania that to be here now is such a dream for me. Eu am petrecut mai puțin timp în România decât ceilalți, mă așteptam să fie mai mult, dar aveam așa tânjam atât de mult după România, încât faptul că mă aflu aici acum este un vis. And I received more from Romania than I ever did. Și am primit mult mai mult de la România decât am dat eu And vreodată. it has served me my whole life. Și asta mi-a slujit toată viața și toate sunt bune. I came to Romania in 1991 on an outreach, and I don't know if I ever told you guys this. You stood behind me, put your hands on my shoulders, and said, "Hey, why don't you pray about a team going to Romania?" I don't think I told you, but right then and there, I knew I'm going. Mi-am venit la It was the easiest decision besides. Why not? Vorbesc în Romanian. Eu am venit în România în misiune în 1991 și apoi, nu știu dacă v-am spus, dar voi v-ați pus mâinile peste mine și ați zis, rogă-te dacă vrei să te întorci. Am știut instant că voi reveni. A fost cea mai ușoară decizie pentru mine. Outside of marrying Joanne, it was the easiest decision I ever made. În afară de a mă căsători cu Joanne, asta a fost cea mai simplă hotărâre pe care am luat-o. And kind of like Jenny, Romania's always been on my heart. I still dream in Romania. Și la fel ca și pentru Jenny, România întotdeauna mi-a fost pe inimă și încă visez în română. I mean, it's like a mentally challenged 3-year-old. Am copii de 3 ani care are probleme. But, yeah, Sorry. Okay. occasionally irreverent. Din când în când sunt și puțin de politicos. Fără frică de Domnul.
session should be in Romanian, guys. That's not my belief. Romania is, again, like, giving me so much. Lifelong friends. România mi-a dăruit prieteni pe viață. I look out and I see some of you guys, and my heart is full because I've missed you so much. Vă văd pe unii dintre voi și mi se umple inima pentru că mi-a fost așa de mult de dor de voi. And seeing you it's like a sense of completion. Și mă simt împlinit când vă văd. But going back to the beginning, yeah, Joshua did have his own room. I'm not holding on to that. Dacă ne gândim, Joshua întotdeauna a avut camera lui. I do remember before Darlene and Anuba moved in with the single guys, they were in the hallway. Dar am aminte să înainte ca Upe și Darlene să se mute în camera cu băieții, ei stăteau în hol. We tried the hallway. Am încercat holul. Nancy had to go to the bathroom in the night, frequently. Nancy trebuia să meargă la baie noaptea de multe ori și trebuia să treacă peste ei. Yeah, so the hallway didn't work out. N-a funcționat holul pentru noi. David and I liked you in the hallway. I do remember coming home and there's signs on the door, no one is allowed in here for 3 hours. Și mi-am că veneam acasă uneori și erau niște semne pe ușă care ziceau nimeni n-are voie să intre aici timp de 3 ore. Avem o ședință. Am nevoie de o pauză de la voi. We were very young. Bethel missionary? How to survive on the mission field? Walk everybody out. Asta e metodă de supraviețuire în câmpul de misiune. Hey, we were with all singles. Eram doar cu oameni singuri. But probably some of my strongest memories Și probabil unele din amintirile mele cele mai puternice were the summer camps sunt cele legate de taberele de vară. in Brățel. Maybe we need to have some prayer, healing prayer. Să nu niște rugăciune de vindecare. Anka's brother Vio and I traveled all over. Fratele Ancăi Vio și cu mine am călătorit peste tot. Încearcă să găsească un loc bun. Trying to find a good place. And we found Brățel. Și am găsit Brățel. But one of the memories of that, we were in a van, we'd gotten a van, we were driving around Romania. Și mi-am amintesc că eram într-un microbus, conduceam prin România. And as Romanians do, they hitchhike. Și știți cum fac românii autostopul? So we picked up un bătrân. Și că am luat un bătrân. Cred că a fost bețiv. I think he was a drunk. And he was talking to Vio. Și vorbea cu Vio. And Vio started laughing. Și mi-a început să râdă. I'm thinking, why are you laughing at this old man? De ce râzi de He's asta? just mumbling these things. Că probabil tot mormăie ceva pe acolo. Well, he looked at me and goes, he said, this lady drives really well. Bătrânul s-a uitat la mine și mi-a zis că doamna asta conduce foarte bine. He said, she's a good driver. E o șoferiță bună. I hit the brakes. Am apăsat pe frâne. He said, get that old man out of my van. Am scapat din mașină. Did you have long hair? Yeah, I'm a little fine. She's from I used to have good hair. But, yeah, those times in the summer camps for me were foundational in my faith. Dar momentele acelea în taberele de vară au fost o bază în credința mea. And learning to grow and to have faith where we're going on outreach. Și am învățat să cresc și să am credință când mergeam în misiune. And it wasn't just the camp members who were learning, it was us. Și nu învățau doar cei care participau la tabere, ci și noi. That's enough for that. I'll be here all Suficient pentru asta aici toată try to săptămâna. finish, it's good. I don't know how to follow that. Nu știu cum să, ce să mai spun după asta. I'm just overwhelmed with joy and looking at all of you, actually. Sunt copleșită de bucurie și privindu-vă pe voi, Friends prieteni, who are like family. care sunt ca o familie. And even as one new staff that I don't know.
chiar și echipa nouă pe care nu o cunosc. You give me lots of joy. Și voi mi oferiți foarte multă bucurie. Because yet you are the fruit. Pentru că voi sunteți într-adevăr roada And Darlene's vision. și cu And roada obedience. viziunii lui Darlene și ascultarea. Yeah, and I'm just most grateful for you. Și sunt cel mai recunoscătoare pentru voi. Yeah, I was nervous coming Am avut emoții să vin, because God had put a heart for the Romanians. pentru că Couldn't give me a Dumnezeu heart for the Romanians. mi-a pus românii pe inimă, But it had been so many years. dar au fost Would it așa still de be mulți there? ani. And yeah, it felt like coming home, Și când m-am întors aici, m-am simțit că mă întorc acasă, like to family. la familie. I'm thankful for all of you. Și sunt foarte recunoscătoare pentru voi toți. I think the thing that God taught me the most in Romania Cred că lucrul, ceea ce am învățat cel mai mult de la Dumnezeu în România, is if I do the possible, este că dacă eu fac ceea ce este posibil, God will do the impossible. Dumnezeu va face ceea ce este imposibil. And I didn't know that till I came here. Și n-am știut asta până nu am venit I aici. had to depend on God A trebuit să depind de Dumnezeu to do all the things that I thought were impossible. pentru a face toate lucrurile pe care le credeam imposibile. So I do what I can do. Așa că eu fac ce pot să God fac does all the rest. și Dumnezeu face restul. I remember specifically when me and David Îmi amintesc mai precis, eram eu cu David took a group of Romanian youth și am dus un grup de tineri români. to Crăceni. Crăceni was a village Crăceni, with mostly gypsies. Era un sat cu țigani predominant. And when our plan was, when we got to the train station, we would take taxis. Și planul nostru era to the să village. luăm taxiuri de la stație către sat. But the train was delayed Trenul a întârziat for many hours, multe ore and we ended up getting to the village at midnight. și am ajuns în sat la miezul nopții. There were no taxis. Nu existau taxiuri. So I prayed, what do I do? Și m-am rugat, Doamne, ce facem? I have all these young Romanians. Am atâția români cu mine aici, tineri. We can't sleep in the train Nu station. putem să dormim în gară. And so I sent David. Și a Do zis you remember David, this, David? I don't remember. mai ținut de I sent David and Alina, Bezia, ce am zis? to find a ride. I-am trimis pe David și pe Alina să ne găsească cineva să ne transporte. And they came back and they said, there's no ride. Și a zis, nu avem transport. Lord, what do I do? Bun, Doamne, ce fac? I have to do the possible. Trebuie să fac ceea ce I pot. felt like the Lord said, go ask them again. Și am simțit că Domnul spune, întreabă-i din nou. I said, I can't ask them again. Nu să-i întreb din nou. The Lord said, go ask them again. Du-te și întreabă-i din nou. So I said, can you go out again and look Și at le-am them? zis, mai puteți încerca o dată. And so they went out and they ended up in a bar. Și s-au dus și au ajuns într-un bar. David. And they ended up talking to a man. Și au povestit cu un domn. And he said, normally at this time of night I would be drunk. Și omul a spus în felul următor, de obicei la ora asta eu aș fi beat. But God told me not to drink. Dar Dumnezeu mi-a zis să nu beau. And I know why. Și știu de ce. He said, because I have a big dump truck. Pentru că am un camion mare And I can take you to the village. și pot să vă duc pe toți în sat. That was the best ride of my life. We all climbed into the back of this big dump truck. Și ne-am suit toți în spatele camionului. Do you remember now, Dave? I do remember, yes. I was pretty drunk by that point. The wheels were huge. We had to climb the wheels with all our luggage. Roțile erau imense, a trebuit să ne cocoțăm peste ele cu toate bagajele. And we laid in the back of the dump truck. Și ne-am pus pe spate acolo în camion. Because the man said, if the police see you, I'll get ticketed. Da, că omul a zis că dacă vă vede poliția, luăm amendă. Așa că a trebuit să facem liniște With all these Romanian youth, cu tot tineretul acela. we made it to the Gypsy village. Și am ajuns în satul respectiv. And God just taught me, Și Dumnezeu m-a învățat. you do the possible, Tu faci ceea ce este I do posibil. the Și eu impossible. mă ocup de imposibil. And so that's just one of many stories Asta este doar una din multele of God's povești faithfulness despre to credincioșia lui us Dumnezeu and to the Romanians. față de noi și față de români. I do remember that ride. Say some real quick. I do remember though, laying in that dump truck, and there was stars. The sky was clear. Îmi amintesc că eram acolo în camion și că cerul era plin de stele, era senin. And I remember feeling God's faithfulness for saving us.
in that period. Și mi-am amintesc că am simțit credincioșia lui Dumnezeu în faptul că ne-a salvat în And it was acea a perioadă. pretty long ride to the village. Și a fost o cursă destul de lungă către sat. And I remember just tears rolling down my face, just looking at the sky. Îmi amintesc că încă curgeau lacrimile privind cerul. Just like, God's got this, Simțea că Dumnezeu are asta în control. It was really a wonderful evening. Și a fost într-adevăr o seară foarte frumoasă. I was going to say that, I remember the stars. Yeah. Și am vrut să zic asta, dar îți mai amintești de stele. But I just want to, I'm just thankful to Alina and Gabby for planning this. Și mulțumim lui Alin și lui Gabi că au plănuit acest I eveniment. remember the Romanian people being so beautiful. Mi-am de români că sunt așa frumoși. And giving and wonderful. And Dar you're still the same. Și sunteți la fel. And I'm thankful for you. Și sunt recunoscătoare pentru voi. I will start with, my heart is to give you a bit of history through my stories. And I realize my stories are mine. So my memories are different. Yeah, go ahead. Ceea ce am vrut să fac aici este să împărtășesc puțină istorie prin poveștile mele și îmi dau seama că poveștile mele sunt ale mele și poate amintirile mele sunt altfel decât ale celorlalți. But my heart is to share, the stories that God's highlighting in my mind that impart history that help you carry on, because you've all carried on since I've left. Dar ce am pe inimă este să vă împărtășesc acele povești din experiența mea care vă vor ajuta pe voi să mergeți mai departe. So first is, how in the world did I end up in Romania? Și prima chestie este cum am ajuns eu în România. And similar to Gabi's story that she shared this morning, I didn't come from a church background, a Christian background. Și asemănător cu Gabi, eu n-am venit dintr-un context de biserică. I was a fairly new Christian and a university student Eram creștină de curând, eram studentă la universitate în state. And God had already spoken in my life about missions, but I had no idea what that meant. Și Dumnezeu îmi vorbise despre misiune, dar nu știam ce înseamnă asta, ce presupune. And here comes a DTS team on my college campus. Și a venit această echipă de DTS la campusul universitar. Now, I was a good girl. Eu eram o fată cu minte. But my campus was voted the third biggest party school in America by MTV. Campusul nostru a fost votat pe locul 3 de cele mai tari locuri de petrecere în universitate. And MTV voted them. Și MTV a făcut clasamentul ăsta. I didn't know. That's not why I chose school. Dar nu de asta m-am ales această școală. I was a journalism student. Eram studentă la jurnalism. But only a freshman. And here comes this DTS team led by Dar eram în anul întâi și a venit această echipă de DTS condusă de Darlene și Rupert. And it was Brian's DTS. Și era DTS-ul lui Brian. Brian was playing Jesus. Brian juca rolul lui Isus. In the drama that they were doing to evangelize the partying college students. Într-o scenetă pentru a evangeliza pe studenții petrecăreți. And they gave me a DTS application. Și mi-au oferit un formular de înscriere la DTS. It was paper. Era de hârtie. And I filled it out with a pen. Și l-am completat cu un pix. I put it in an envelope Și and l-am put pus a stamp într-un on it. plic. Și am pus un timbru. And I sent it to Texas. Și l-am expediat în That's where Texas. they came from. They came from the YWAM Cluj in Texas. Pentru că ei veneau de la baza TPM din Texas. And like Gabi, I went to Texas for 6 months. Și asemenea lui Gabi m-am dus în Texas pentru 6 ani. And I stayed in YWAM for 13 years. Și apoi am rămas în TPM 13 ani. So I met these people Așa că am cunoscut pe acești oameni who gave me a DTS application. I get to Texas
And there they are. care mi-au dat formularul acela pentru înscriere și apoi am ajuns în Texas și iată-i acolo. Darlene was my small group leader in my DTS. Darlene a fost lidera mea de grup mic în DTS. After DTS, I did the School of Evangelism. După aceea am făcut școala de evangelizare. Darlene and Uva were on staff. They got married during that. Ei făceau parte din echipa școlii respective, s-au și căsătorit în timpul școlii. And that was when they were getting the call to Romania long term. Cam atunci au primit ei chemarea de a veni în România pe termen lung. And as Darlene said, like they were trying to gather a team together. They had the call, but they didn't want to go alone. Și încercau să adune echipa pentru că aveau chemarea, dar nu voiau să meargă singuri. And I said yes before I did not been to Romania. I didn't know anything about Romania, but I heard a teacher in one of my teachers say. Și am spus da, deși nu fusesem în România, nu știam nimic despre România, dar unul din profesorii mei. Sometimes God calls us relationally, not just geographically. A spus că Dumnezeu uneori ne cheamă relațional, nu doar geografic. And that stuck in my mind because when Darlene asked me if I would pray about joining their team, I thought relationally I can do this. Geographically I have no idea what I'm doing. Și asta mi-a rămas în minte, pentru că atunci când Darlene m-a invitat să mă rog pentru a veni în România, m-am gândit, da, din punct de vedere relațional sunt în stare geografic, habar n-am ce fac. But when I came to Romania the first time, I felt like I met an old friend. Însă prima oară când am venit în România am simțit ca și cum m-aș întâlni cu un prieten vechi. It clicked. Pur și simplu s-au potrivit lucrurile. And I can see how God used even things in my childhood to prepare me for life in Romania. Și văd cum a folosit Dumnezeu chiar și lucruri din copilăria mea pentru a mă pregăti într-o viață în România. Now, about the ministry, în legătură cu lucrarea, when we arrived, we knew that we wanted to start a YWAM base with a DTS. Când am venit, am știut că vreau să punem bazele unei baze TPM cu DTS. Because we saw a hunger in the Romanian people for teaching and for discipleship, and we saw a willingness in their hearts to go. We saw fertile ground. Și am văzut, pentru că am văzut o disponibilitate și o foame în România pentru învățătură. But as stepping stones toward a DTS, we first did some discipleship groups. Dar ca pași premergători am stabilit niște grupuri de ucenicie. And we did camps. Și am organizat tabere. And we called them very originally Camp YWAM. Și am fost foarte original și am spus tabere TPM. And it was a mini DTS, a week of teaching and a week of outreach. Și era un fel de mini DTS, era o săptămână de învățătură și una de misiune. And at that time, to our knowledge, no one else had taken young Romanians in missions. Și din ce știm noi, la momentul respectiv nimeni nu mai dusese tineri în misiune. Tineri din România. And they killed it. Like when we got them on the mission trip, they were leading like 5 people at a time to the Lord. Și s-au descurcat de minune, conduceau câte 5 oameni odată la Domnul. And probably some of you were there. And Joanna, you were one of the like. Yeah, Laura. Already doing greater things than I could do. Deja făceați lucruri mai mari decât aș fi putut eu. I'm a very awkward evangelist. Eu sunt foarte ciudată ca evanghelist. To this day, it's not my thing to walk up to somebody I don't know and start talking about. Până în zi de astăzi nu vine ușor să mă duc la cineva și să încep să vorbesc. I'm comfortable with that now. Acum I used to feel really guilty. Sunt mai în largul meu cu ideea asta, mă simțeam destul de vinovată. In my mind, the first camp was really significant because of that. Dar în mintea mea, prima tabără a fost foarte importantă din cauza aceasta. And we thought, it was like we saw, okay, what's on our heart is not fantasy. Și ne-am dat seama că ceea ce aveam noi pe inimă nu era doar o fantezie. And Kari came to the first camp. Și apoi a venit Kari la prima tabără. And I remember hearing Darlene and Eva say, yeah, Uva's mom's coming, she's a counselor in Norway. Și mi-am amintesc că ne spunea Darlene și vine mama lui Uve, ea este consilier în Norvegia. And I remember thinking, I didn't know Uva's mom was a counselor. Și m-am gândit că nu știu că how can I know him all these years? mama lui Uve se ocupă cu asta. You know, she's coming to counsel people. Cum de n-am știut că vine să consilieze oamenii? So, in the like a DTS, like we had small groups in the camp, and Lois was in my small group. Și am avut grupuri mici în tabără și în grupul meu era o fată pe nume Lois. Lois was here last night. They weren't able to stay today. Lois a fost aici aseară, n-au putut să rămână și azi. I had not seen her in 20 years. Nu văzusem de 20 de ani. And she came with her family.
Și a venit cu familia ei. Lois shared with me, I don't remember if I had a translator or if I was managing in Romanian, Nu mă amintesc dacă aveam traducător sau mă descurcam eu în she română. started sharing some of the pain in her life, and she had experienced some extreme pain and trauma. Dar a început să împărtășească despre durerile din viața ei și chiar trecuse prin niște dureri destul de mari și niște traume mari. I remember thinking, I am in over my head. I have no idea what to say to her. Și mă gândeam că asta mă depășește, că habar n-am ce să-i spun. I better get Kari. Și că aș face bine să o duc pe Cari. She's a counselor. Că ea e consilier. So I ran and got Kari. Și m-am dus la Cari. So this one-on-one with me and Lois turned into me and Lois and Kari and a translator. Și în această discuție între mine și Lois a devenit o discuție între mine, Lois, Cari și un traducător. And Lois began to receive deep healing ministry. Și Lois a primit o vindecare profundă. It was only the beginning. Era doar la începutul. Lois went on to come to, I think, another camp and the DTS. Cred că apoi ea a revenit pentru o altă tabără și apoi la DTS. And Kari was at all of those. Și Cari a participat la toate. And I think as the translator and I believe it was Alina Veja. Și că Alina Veja ne traducea. As we saw what Kari was doing in Lois's life, I think I know I was, and I think Alina probably was like, whoa, this is possible? Like, she's getting healed. Și când am observat ce face Cari pentru viața lui Lois, ne întrebam, wow, este posibil așa ceva? Ea primește vindecare. I need that. Și eu am nevoie de asta. And so, in my mind, the ministry to Lois through Kari opened the door for a lot of spiritual healing in people's lives. Această lucrare pe care a făcut-o Cari în Lois a deschis ușa pentru multă vindecare. Another significant memory for me is the first DTS. Și o altă amintire semnificativă este primul DTS. There's a family named the Popa family. Este o familia Popa. Angie Popa was our first Romanian teacher. Angie Popa a fost prima noastră profesoară de română. Yes, thank you, Angie. You got us started. And do we want to tell a few stories about that? there are stories. How much time we have. I'm trying to be as brief as possible. I wish Nancy was here. Yeah. Angie had the impossible job of teaching 12 stubborn Americans the Romanian language. Angie a avut sarcina imposibilă de a preda română la 12 americani încăpățânați. She had no idea what she was getting into. No idea. ce să facă. Some of us caught on faster than others. Și unii dintre noi am prins mai repede decât alții. And Angie had an impossible job. Da, ea a avut o sarcină imposibilă. Angie told me, it was a big family. I think there were 5 siblings. Era o familie mare, cred că erau 5 frați. Angie told me about her younger sister who wanted to be a missionary. Și Angie mi-a povestit despre sora ei mai mică care dorea să fie misionară. I thought, great, I'm here to help Romanians be missionaries. Where is she? Sunt aici să o ajut. Unde este? I went to her door. Am dus la ușa ei. Liana was still in high school. Liana încă era în liceu. She went to Shanghai High School in mers la Shanghai, în Cluj. And I said, I heard you want to be a missionary. Am zis, uite, am auzit că vrei să fii misionară. Let's hang out. Hai să petrecem niște timp. And so we were friends, and she graduated high school. Ne-am împrietenit, ea a terminat liceul între timp. I think she told me she took her entrance exams 3 times and she was on hold. She didn't pass the exams. Și mi-a zis că apoi și-a dat examenele de admitere de 3 ori și n-a reușit. Meanwhile, the DTS started. Între timp începea DTS. The first DTS in Romania. Primul DTS din România. Here in Cluj. Aici în Cluj. And I just knew that was God's plan for Liana's life. Și am știut că ăla este planul lui Dumnezeu pentru viața ei. It was so obvious. Era atât de evident. We were praying. And Liana just didn't get it. She's putting it off and putting it off. Liana numai nu se prindea, tot amâna și amâna. And the DTS started and Liana had not signed up. Și DTS-ul a început și Liana nu se înscrisese. And I kept thinking, if I could just get her here to see it, like to be in the atmosphere, she's going to get it. Și mă gândeam, dacă pot să o aduc aici să vadă cum e atmosfera, o să se prindă, o să And that's what happened. I got her to come and visit, and she said once she walked in, she felt like she belonged. She should be there. Și exact asta s-a întâmplat. Am adus aici în vizită și odată ce a intrat, a simțit ca și cum aici e locul. During her DTS,
a voice singing somewhere in the house one day. În timpul DTS-ului am auzit o voce care cânta prin casă într-o noapte. Some worship song, somebody was having their quiet time worshiping. Ceva cântec de închinare, cineva își avea timpul cu Domnul. Beautiful voice. Și era o voce foarte frumoasă. And with playing the guitar. Și cânta la chitară. I went upstairs. Și m-am dus sus, nu era David. And it was Leona. Era Liana. And I had known her for a couple years, and I didn't know she could sing and play the guitar. Și o știam de câțiva ani și nu știam că poate să cânte. She said she was just practicing, like just learning, but she was awesome. Exersa doar și acum am învățat, dar era grozavă. And that was the beginning. Like by the end of her DTS, she was leading worship. Și până la sfârșitul DTS-ului, ea deja ajunsese să conducă. She stayed on staff, and she was worship leader for I don't know how many schools. A rămas în echipă și a fost lider de închinare at least two. La cel puțin 2 DTS-uri. And that was, I mean, I saw her from a high school, an insecure, shy high school student, to this confident, female worship leader. To this day, the worship times with her were the most anointed times I've ever had. Și am văzut-o trecând de la o liceană timidă și lipsită de încredere și să devenind o lideră de închinare și până în zi de astăzi, timpul de închinare cu ea a fost plin de ungere. And Joanne's word is God does the possible, or we do the possible, God does the impossible, and that is so true. Și cum spunea Joanne, noi facem ceea ce este posibil și Dumnezeu se ocupă de imposibil și așa de adevărat. But my lessons were just say yes to the next thing. Și lecția mea a fost să spun da următorului pas. And that's what I mean, yeah, that's what we all did. That's what all of you have done. Și asta am făcut noi toți, asta ați făcut voi toți. And then just one more thing. And then Gabi was my roommate. Apoi Gabi a fost colega mea de cameră. So I say this because of the history. Și spun asta so you have legat de Gabi. partea istorică. O aveți pe Gabi. I had no idea I was rooming with the next leader of YWAM Cluj. Habar n-aveam că sunt colegă de cameră cu următorul lider YWAM Cluj. Nici el nu știa. And you know what we did? She made American pancakes on Saturday mornings, and we watched MTV. Și făceam clădite americane sâmbătă dimineața și ne uitam la MTV. And I got to watch them when they were dating, them being Gabi and Aline. Și am văzut pe ei când au început să fie împreună și apoi devenind Gabi și Alin. And I got to be the MC at their wedding. Și am fost staroste la nuntă lor. Yeah, I mean, yeah. And I was reminded during the break, talking to Laura, și când povesteam cu Laura în pauză, that some of the key moments for us, because it was not always easy. Tension builds up, you know, when you're in ministry, and all of you know that. Au fost câteva momente cheie pentru noi, deoarece lucrarea nu este întotdeauna simplu. Se creează tensiuni și știm cu toții asta. I haven't brought this up with you yet, Jenny, but Jenny, nu ți-am spus asta. Ours was the first like dance party. Like dance. Sometimes we just had to dance. Dar noi am organizat prima petrecere cu dans. Câteodată pur și simplu trebuia să dansăm. It was a tension breaker. Și efectiv disipa tensiunea. The first time I remember was before any camps or DTS, and it was we played Jars of Clay. Și prima oară a fost înainte de orice tabel și DTS. just let it Jars of rip. Clay și i-am dat drumul. In that house, that house that we were house sitting, it wasn't even our house. Și eram într-o casă unde stăteam, aveam grijă de casă pentru I just proprietar. remember dancing like it broke something in the spirit. Like we were suddenly like free, and all of our troubles just like fell off like chains. Și mi-am amintesc că am dansat și dintr-o dată ne-am simțit libere și toate necazurile noastre au And then Laura reminded me that happened again with her, and I don't. Who else was there? I don't know who else. Asta s-a întâmplat din nou cu ea și nu știu cine Florina. era acolo, Florina. And again, like just like it breaks chains. It broke chains for us. So Și simplu s-au rupt lanțurile pentru noi. my message is keep on dancing. Jump in real quick. Jump in. All right. One thing that I loved about outreaches in Romania was
going on outreaches with Romanians. Un lucru care mi-a plăcut mult la misiunile din România a fost să merg în misiune cu românii. The absolute fearlessness Că sunt of lipsiți de orice teamă. the Romanian people just it inspired me, Asta m-a inspirat. shamed me, Și m-a făcut să-mi fie rușine. and taught me. Dar m-a și învățat. We went to Albania for our first DTS outreach. În prima misiune de DTS am fost în Albania. I would have never done that with a group of Americans Niciodată n-aș fi mers cu un grup de americani. because we took the train to Bucharest. Ne-am dus cu trenul la București, We took the train to Sofia. apoi trenul până la Sofia, Then we took a 17-hour bus ride. apoi cu autobuzul 17 ore. Cine a fost în acea călătorie? Yeah, Daniel. Man, you guys remember what that trip was like? Și vă mai amintiți cum a fost acea călătorie? Saved my life, mate. Never, yeah. And again, I would have never gone to Albania with a group of Americans. Niciodată n-aș fi ajuns acolo cu un grup de americani. And I was so happy that Daniel was on that trip. Și eram așa de fericit că Dani era în echipa aia. Because I thought if it all went south, Mi-a zis că dacă toate lucrurile se I'm sticking with Daniel. rămân cu el, He'll get me home. el sigur mă duce acasă. But yeah, just that absolute, life. And it's just talking to people about the Lord. It was just natural. Era And plin de viață, vorbeam cu oamenii despre Domnul, era venea natural yeah, for Romanians, just pentru români. and it was good for me. Și a fost foarte bine pentru mine. And especially when YWAM froze when the gunfire started. În special când Have you guys, who's been in Albania? Ioana a înghețat când a început să You guys se know what tragă. Albania is like. Cine a fost în Albania? Știți cum e pe acolo, nu? Everybody's got a gun. Toată lumea are unul. It's kind of like Texas, but with more. I have one more thing quickly. Uh-huh. Yeah. I know I talk a lot, and I'm Știu cum sorry. vorbesc, îmi pare rău. Gabi also said this morning she was thankful for those who have gone before, Gabi mai spunea dimineața că este recunoscătoare pentru cei care au fost înainte. and I agree. Și sunt de acord. And I'm not talking about me. Și nu vorbesc despre mine. When we were here, I remember being very aware that people had gone before us. Când am fost aici, îmi amintesc că eram foarte conștientă că au fost alții care au mers înaintea noastră. And before us was communism. Și înaintea noastră era And comunismul. so I just say to those of you who are here to remember, Celor care vă aflați aici, vă spun, amintiți-vă. people had to risk so much more than we did. Au fost oameni care au trebuit să riște mult mai mult decât am riscat noi. Richard Wurmbrand. You should, if you haven't read anything by him, you should. Dacă nu i-ați citit cărțile, citiți ceva. If it's been a while, read it again. Dacă a trecut ceva vreme de când ați citit ultima oară, recitiți. And I mentioned I was a journalism student when I got kidnapped by YWAM. Eram student jurnalist când am fost răpită de TVM. And just in the last year, God has resurrected the writing path in my life. Și în ultimul an Dumnezeu a readus la viață acea parte din mine cu scrisul. And when I would get a writing assignment, Romania was just coming up. And so I've been writing about Romania. Un subiect de scris, România tot revenea, așa că am scris despre România. And as I began writing, I did some more research, and I found there's a book by the Princess of Romania, Princess Ileana. Și pe măsură ce am făcut mai multe cercetări, am descoperit o carte scrisă de prințesa Ileana, Which you should read. pe care ar trebui să o citiți. It's available on Kindle for $10. Este pe Kindle, costă $10. Because the hard copy is out of print. Pentru că nu se mai tipărește. It's in English. Este în engleză. An amazing story. Și este o poveste extraordinară. And she's part of your heritage. Și face parte She din was a moștenirea princess. noastră. She was a follower of Jesus. A fost o prințesă, dar a fost și o urmașă a lui Hristos. And she witnessed communism coming into your country and how it took over. Și a fost martoră la cum a venit comunismul în țară și cum a preluat totul. And if you are, this feels really awkward, but I feel like offering. I mean, I wrote a like if I publish a book, this is the first chapter of it. It's an essay about kind of an overview of what Romania is to me. And if you want to read it, you can text me on WeChat or not WeChat, WhatsApp. And John has just send me a text, and if you want to read it, and I'll send you the essay. But it's my tribute to Romania, and I may publish if I do. This is the first chapter, and it's a good overview. Și dacă vă scrie vreodată o carte, să știți că primul capitol va fi constituit de un eseu pe care l-am scris despre România,
Dacă doriți să-l citiți, scrieți-mi pe WhatsApp și am să vi-l trimit. Este tributul meu față de România. I have a quick language thing. You know, I was leading a team to the Romanian side of Moldova, and conduceam o echipă în Moldova românească. And I was very proud of myself because I was just beginning to say phrases in Romanian. Am foarte mândru de mine că tocmai începusem să mai spun lucruri în română. And so this gracious Baptist pastor was there, and all these Romanians. Și era un pastor baptist acolo foarte de treabă și o mulțime de români. And I wanted to call everybody to the table to eat. Și am vrut să invit pe toți la masă. So I wanted to say, haideți să mâncăm. Și am vrut să zic, haideți să mâncăm. But I said, haideți să ne mâncăm. So my translator said, well, that means let's eat each other. The first phrase I learned in Romanian was "îmi dați voie să vă fac o poză." Prima chestie pe care am învățat-o în română a fost asta. Dați voie să fac o poză. Would you like to take a picture? It sounded really impressive, but I didn't know how to say anything else. Sună foarte impresionant, dar habar n-aveam să spun altceva. I think it was on my first outreach in '91. Prima misiune, în 91, I think is it? Some ladies were in making chocolate, niște doamne făceau ciocolată. and so they asked, "How do you say that? Making chocolate?" Și m-am întrebat, cum spui asta, că faci ciocolată? And you know how sometimes in languages things sound worse? Yeah. Things mean something else. It meant something really bad. Unele lucruri însemna ceva în alte limbi, nu, însemna ceva foarte rău, special în engleză. Oh, what, inappropriate? Okay, it might be If you inappropriate. say, instead of chocolate, if you say cacao, Cacao. it Cacao. sounds... That's what they said. And I'm standing there like, what? What'd you say? And they said it again. I'm like, I don't understand. And they but yeah, absolutely. Oh, we can talk about what Nancy did. I thought about that, but it's not really appropriate. But Nancy, you remember what you did. And it was funny. So good. Jenny, anything else that you'd like to share? Jenny, vrei să dau ceva? Charity, thank you for our first Thanksgiving turkey. Jenny, mulțumim pentru primul curcan de ziua recunoștinței. Well, no, I didn't. She thought she found a turkey. But we're not really sure. It probably was a chicken. But she bought it at the market. And she plucked it. She did everything. It was dead. But she did everything else. And we had our first Thanksgiving meal. Și am ținut prima masă cu ocazia zilei recunoștinței, mulțumită lui Charity. Real quick, when we talk about Thanksgiving in the United States, Thanksgiving is this great holiday that they say we're giving thanks to God for when the Pilgrims, when the first settlers came to the United States, they gave thanks to God for providing their needs. But it was more than that. It was a combination of the settlers and the Native Americans coming together, and it was the settlers giving thanks to God for their provision, but they're also giving thanks to the Native Americans for providing for them. Vorbind de ziua recunoștinței, în Statele Unite este o sărbătoare unde spune că îi mulțumim lui Dumnezeu pentru purtarea lui de grijă, dar la momentul respectiv era o combinație, adică cei care au venit, colonizatorii, pelerinii, îi mulțumeau lui Dumnezeu că le-a purtat de grijă, dar în același timp mulțumeau și localnicilor că i-au ajutat. And I just think that's appropriate, as we talk about, this is a Thanksgiving. It's us who've come here. Și este o bună analogie, pentru că asemenea pelerinilor am venit și noi aici. Saying thank you to God for what you've done. Și mulțumim lui Dumnezeu pentru ceea ce a făcut. But thank you to you. Dar mulțumim și vouă. For what you've done for us. Pentru ceea ce ați făcut voi pentru noi. Because without you, we have nothing. Pentru că fără voi noi nu avem nimic. Because I was talking to Yuan and Delia. Povesteam cu Ioana și and Alina Veji. Și cu Alina Veji.
Anka, și Anca, who I met when she was like her son's age. pe care am cunoscut-o când era de vârsta fiului ei. She was tiny but fierce. Era mică, dar feroce. Without you guys and your love and your hard work, this doesn't exist. Fără voi, fără dragostea voastră, fără munca voastră neobosită, astea nu ar exista. So this is you guys too. Așa că e și datorită vouă. Yes, yes, thank you. Thanks so much for sharing. So good. I want to share just a story of when we first arrived here in Romania. Vreau să vă spun o poveste despre când am ajuns aici în România. I think we'd only been here maybe 2 months or so. Cred că eram aici de vreo 2 luni. All of you remember this, but you know, at that time in Romania, there was a lot of value placed on the high pastors of the country. Nu știu dacă vă amintiți, dar la vremea respectivă se punea mare preț pe mari păstori în țară. And before we moved here, everyone said there's just these certain pastors in the country. Și înainte să venim aici, toată lumea ne zicea, uite, sunt anumiți păstori în țară. And you have to get to know them. Pe care trebuie să-i And cunoașteți. they need to like you. Și trebuie să le placă de voi. And if they do, then everything's going to be good for you. Și dacă vă puneți bine cu ei, o să vă meargă bine și vouă. So try to meet with them. Așa că încercați să vă întâlniți cu And ei. tell them what you're doing. Să le spuneți ce faceți. And make sure that they like you. Și să vă puneți bine cu ei. And so, you know, we did that. Well, we tried. Sau am încercat. And so we found one of these pastors who was very high up in one of the denominations. Și am găsit un pastor care era foarte o figură proeminentă în He was known all over cultul the său, country. era cunoscut peste tot în țară. And we told him who we were and what we were doing. I-am spus cine suntem, cu ce ne ocupăm. And so we asked him to come and meet our team. Și l-am chemat să se întâlnească cu echipa noastră. So we sat around in our apartment/office. Și stăteam acolo în apartamentul nostru, care era și pe post de birou. And we welcomed him in. L-am primit. And he asked all of our team to go around and say what their vision was for Romania. Și a cerut fiecare membru din echipă să spună care este viziunea sa pentru România. He said, why are you here? De ce sunteți aici? What have you come to do? Ce ați venit să faceți? And so as good YWAMers, they all had vision. Și ca de pe mici buni, fiecare avea o viziune. Full of vision. Plin de viziune. And it was all vision for the impossible. Și era o viziune imposibilă. That's what we had been discipled to do. Pentru că asta am fost ucenizați să facem. Believe God for the impossible. Să credem că Dumnezeu poate face And imposibil. I so clearly remember we were all sitting in a circle in our living room. Și mi-am amintesc când eram toți în cerc în camera de zi. And you know, the main thing on our hearts was that the Lord had called us to do. Și lucrul principal pe care l-aveam pe inimă, la care ne-a chemat Domnul, was to train up Romanian young people to go into all the world. A fost să-i pregătim pe tinerii români să meargă în toată lumea. But there was lots of unique vision on the team. Dar erau viziuni unice în echipă. And everybody shared their heart. Și fiecare a spus ceva pe inimă. And then when we were all done, și după ce am terminat, he looked at all of us in the eye. S-a uitat, ne-a privit în ochi. Said, "It will never happen. Și a zis, nu o să se întâmple niciodată. You should go home." Ar trebui să mergeți acasă. Do you guys remember that time? Whoa. And you could have heard a pin drop. Și a fost o tăcere de mormânt. All the air went out of the room. S-a evaporat tot aerul. Our balloons went. S-au dezumflat baloanele. And I remember when I was sitting by the door. Și mi-am amintesc că eu și cu stăteam lângă ușă. We ran out to the hallway. Am fugit în hall. Looked at each other. Am uitat unul la celălalt. What do we say? Și am zis, oare ce spunem? What do we do? Ce facem? And I remember just looking each other in the eye, completely dumbfounded. Și mi-am amintesc că ne uitam unul la altul, total dați pe spate. Speechless. Fără cuvinte. But then we said, it doesn't matter what this pastor says. Și mi-am zis, nu contează ce spune omul ăsta. Because we know what God has said. Pentru că noi știm ce a spus Dumnezeu. And even though this man had been so highly esteemed and built up in our minds. Și chiar dacă omul ăsta, imaginea omului acesta a fost atât de respectată și atât de mărită. And everyone said we need his approval. Și toată lumea ne spunea că avem nevoie de aprobarea lui. But in that moment, în momentul acela, we looked at each other and said all we need is God's approval. Ne-am privit unul pe celălalt și am zis avem nevoie doar de aprobarea lui Dumnezeu. And as so many in the team said, with God all things are possible. Și cum am spus multă lume din echipă, cu Dumnezeu toate lucrurile sunt posibile. So we went back in the room.
Așa că ne-am întors în încăpere. Politely said, thank you so much for sharing with Am us spus today. politicos, mulțumim că ați fost alături de noi astăzi. Okay, goodbye. La revedere. As nicely and politely as we Cât could. de politicos am putut. And then I remember we just looked at our team and Apoi said, le-am spus echipei noastre, God is with us. Dumnezeu este cu noi. Nobody can be against us. Nimeni nu poate fi împotriva noastră. And this is God's vision, not ours. Și asta este viziunea lui Dumnezeu, nu a noastră. It's His idea, Este not ours. ideea lui, nu a noastră. We didn't ask for it. Nu noi am cerut He asta. gave it to us. El ne-a dat-o. And so we're going to keep going. Așa că vom merge mai departe. Even if nobody likes us, Chiar dacă nimeni nu-i place even de if noi, nobody approves of us, chiar dacă nimeni nu ne we're aprobă, going to keep going. noi mergem mai departe. And that was a defining moment for us. Și asta a fost un moment definitoriu pentru And noi. there were many defining moments Și au fost multe astfel de where momente the vision was tried by fire, în care viziunea a fost testată în foc. and the arrows came from many different Și directions. au venit săgețile din multe direcții. But as was already said, the most important thing is our yes. Dar cum s-a spus deja, cel mai important lucru este să spunem da. And we always used to joke Și mereu glumeam. that we never wanted to leave on the same day. Nu doream să plecăm toți în aceeași We zi. never wanted to give up on the same day. Doream să renunțăm în aceeași zi. And that's what held us here. Și asta ne-a ținut aici. We would look at each other and say, no, God didn't say to go yet. Ne uitam în același și ziceam, Dumnezeu nu ne-a spus încă că So putem pleca. so one more day, Așa că mai stăm încă o zi. believing Și am crezut. and stepping forward. Și am mers mai departe. And so many roadblocks Și au fost atâtea piedici. with legal things, Cu chestiuni legale. and the enemy trying to stop us left and right. Și dușmanul încerca să ne oprească în dreapta. We had sickness. Au fost boli. We had so many different challenges. Au fost o grămadă de provocări. But God is so faithful. Dar Dumnezeu este credincios. We used to say we were the blind leading the blind, following the Holy Spirit. Ziceam că noi suntem cei orbi care îi conduc pe cei orbi, dar urmându-l pe Duhul Sfânt. And always so faithful. Dumnezeu este atât de credincios. Yeah, and so again, just want to say thank you to those of you who are not here with us. Mulțumim și celor care nu sunt alături de noi. Nancy, Duray, Charity. Nancy, Dre, Charity. We miss you so much. Ne e dor de voi. Am I forgetting somebody? Okay, I'm going to talk about them. But from our 94 team? Din echipa de 94? No. Okay, yeah. So then in 95, we came with some new people. Apoi în 95 am revenit cu niște oameni noi. And new blood. Sânge proaspăt. And Frank and Beth Tucker were on that team. Frank și Beth Tucker erau în echipă. And another couple, Brad and Jessica. Și apoi au venit și Brad și Jessica. Frank and Beth really wanted to be here with us. Frank și Beth au vrut să fie But they couldn't make it. Dar nu au reușit să And so we asked them to send a video greeting. Așa că le-am rugat să ne facă un filmuleț. So we're going to watch them now. We can get the lights out Așa că să uităm and cue up Frank and Beth's message la to mesajul us. lor. That would be great. Putem stinge lumina. Okay, I'm a lip reader, so I'm going to tell you what they're saying. Oh, Beth looks so cute. It says, we just wanted to say hello to all of you guys, how much we miss you and love you all. We wish we could be there. Darlene and Uva asked us if we would just share a few things about our time in Romania and how much it meant to us and our most memorable times. And so I just wanted to share about the very first baby that was ever saved from abortion from YWAM Romania and Kathy Miller. And she was born while we lived there and needed somewhere to stay. And so I very vividly remember the day we drove our taxi over and picked her up and drove home and with this little bundle of joy. And we had 2 boys of our own already, and she just became part of our family. And we cared for her every day, and we prayed for her every day until she got her forever family. And that experience was amazing for us, and
We fostered several children after that in America, and then adopted a daughter of our own. And so that was a life-changing experience for us. And now she would be in her 20s. Well, guys, it is an absolute pleasure to be a part of this. I'm so sorry that we couldn't be there in person. But to see the pictures, I just want to say hi to some of you, Joanna and Delia. We miss you guys. We love you guys. The time in Romania for us was absolutely life-changing. We had such great friends. Got some scars and bruises still from slipping and falling in the snow. It's okay. It was all worth it. Guys, we're talking about stories and life-changing events and all the things that happened, and there's so many. But one of the major stories that, to me, that helped change my life and boost my faith more than anything, that some of you will remember because you were in Kirchen with us, is the time that it was the drought in Kirchen, and we prayed and prayed and prayed, and we really felt like after walking the town and doing evangelism and dramas and singing and all of our things, people just kept saying, pray for rain, that they would repent and come to know the Lord if they that if it would just rain. And I remember that it rained so hard that the streets were flooded that we even couldn't get out in that area. And then remember, some of you will remember that as we even got out of town, that it had not rained on the outskirts of town, but just in that one particular area. That to me is one of the greatest stories ever because it just really boosted my faith. We saw miracles from God, we saw amazing things, and we developed such great relationships. The team, Brian, Joanne, we will love you forever. I know that Nancy and DeRay are not there and Charity's not there. But Jenny, it's great to see you and see your life. Christy, or Kristen now. But it's so great to see the team. Darling and Nuva, I wish we were there. We would hug your neck and squeeze you. You guys have, 25 years ago, allowed us to be a part of such an amazing team, and we love it, and we thank you for it. I pray that your guys' time while y'all are there, that y'all are enriched and rejuvenated in your spirit. I pray that your worship is rich, and I pray that y'all just leave another portion of a long-awaited legacy that's been 25 years in the making. I just hope that y'all have an amazing time, and thank you for letting us be a part. Thank you, Beth and Frank. I know you might be watching right now, or you're gonna watch Frank, or you might watch later. And thanks so much for sending that for us. And I know it's kind of awkward to just talk to the camera. Super special. Thank you. Yes. Okay, we're ready for lunch. So, we're going to continue after lunch with some memories. We're going to have opportunity for some of you out there to share your stories and memories also. We're looking forward to hearing from you. I'll pray for the lunch, and we'll... Do you have any instruction? Yes. Lunch is served in this hallway. So as you go up, grab your food and find a place and eat. You choose to eat where. But it's right here, so we have. And there is also room in the dining room, so if you need wherever space. Yes, no eating in here, please. No drinking, except water. It's a brand new room. It's a 1 week old room. Yeah. So please eat in the dining room outside. And that is great. Can I have an announcement? Oh, yeah. If you have not paid or registered, please see me at lunch. And we'll begin again at 2:30. 2:30. It's already 1. Yes, 2:30. 5 Great.
All right. Yeah, thank you, Jesus. Thank you for all that you've done. Thank you, Lord, for your goodness and your faithfulness that is unending. Lord, we just, again give you glory. All glory to you, Jesus. Yeah, Lord, we thank you for all that's been provided for us, and we ask that you would bless this food and bless our time together. May it be rich and glorifying to you, Jesus. Amen. Thanks for the soundtrack stories. Thank you. I just think I'm comfortable. Personal one-on-one time. Not recorded. Still live.